Media și Air Press vă prezintă... Ios, frate. Matei, în parcul de distracții. Ce? La tine zice ce? Da, ar trebui să se audă. Cât de tare se aude? Ca mine se aude... Dă-l la maxim. Asta e stream volumul mic. Dar da. Da, putem să începem, că vreau să mă joc Matilia, parcul de distracții. Yes. Let's go. Te rog să mai faci așa. Alege concurentul pe care îl vei antrena. Concurentul pe care îl antrenezi, dar cum adică să-mi antrenez concurentul? Mamă, dar asta e joc de la WEC, micuț. Hidrobiciclete. Dica la de mila, ce mi-am aminte. Repetiția generală. Repetiția generală. Ce s-a stea, frate, că... Mamă, deja mi-e răuț. Dei. Cu ce trebuie să le apăs? Ah, cu QW, pula mea. Au trecut 30 de secunde și deja asta are potențialul să fie cel mai proiect de la Epres pe care l-am jucat. Mamă, cât de antrenant e. Îmi place să apăs pe cap. Mi-aduc aminte de personajele astea. Gen Antec. Care avea tot timpul bandajul ăla pe cap. Dar ce să le apăs pe cap pe Mussolini? Wow, locul 1 Antec. Bravo Antec, ești pe mine, sunt rău de tot. Poți să mă joc asta? Anteca. A dat mai multe. Hydro bicicleta. Cum pornesc? Cum mă duc? Cum? Poate Oscar, poate Oscar. Coaie! Nu știu, poate am și zici cum... Cred că trebuie să dai din amândouă, totuși. Ah, ok. Coaie, te poate Oscar! Doamne, ce controle! Ce mi-a fost dat să văd. Oscar cu capa. Nu bate Oscar acum că știu eu. Nu mai fi bănul. Așa, next. Următorul joc este trenulețul Buclucaș. Îmi dau mult interes pentru Matei, dar la câte jocuri sunt? Trenulețul Buclucaș. Ce se întâmplă, băi? Dar nu-mi explică nimic, nicio instrucțiune n-are. Deci nicio instrucțiune. Trebuie să alternez între ele. Nu dă taie pe semnul întrebării dacă nu știi. Mamă, stai că e foarte complicat. E tac de rău. Varianta din vasul lui. Mamă, stai cocalarul, mă bate cu puterea cocalarului. Aaa, mi-l aduc aminte, bă, băiatul ăla. Nu pot stai că trebuie să... Ceva clar nu mă prinde. Partea ta, vagonul în care se află Matei. Fiecare dintre voi conduce echipa unui vagon. Ritmul zi, frate, nu trebuie să apăs pe butoane. Sincronizarea concurenților sunt aturile echipei învingătoare. Jocul se desfășoară în sistem de cupă. Etape eliminatorii, semifinale și așa. Marea finală. Așa. Începi jocul apăsând tasta. Nu mi-a explicat nimic. Cu mouse-ul pe start. Deci nu mi-a explicat cum trebuie să apăs pe butonul, mi-a apăs alternând. Și aparent nu așa trebuie. Le apăși pe un două odată. Da. Da. Uite cum o să rămâne acum în spate. A, păi nu mă, cred că trebuie să-i lași odată să te ridici pe ai tăi sau? Nu, trebuie să-i las. N-are niciun sens, absolut niciun sens să mă jucă și ceva. Jocul meu preferat, dar v-ați ascuns. Da, și al meu. Abia aștept. Uite, mai cântă la afară. Uite cățelul ăla. Mamă, ce panorama era cățelul ăla. Iar nu înțeleg absolut nimic din ce se întâmplă. Băi frate, ce se întâmplă? Ce-s jocurile astea? Pentru copii cu probleme. Nevoiași.
Nu pot să apăs pe nimeni, nu pot să fac nimic. Băi, frate, cel mai bijan joc. Jocul nu are absolut niciun fel de control. Mamă, trage-mi, stați așa pe care să... Mă, cu budincă, ca Alexia. Entuziasmă puțin degeaba. Poate la asta mă pricep și eu. Da, hai că mă pricep. Păi nu poți să miști... Ținta asta nu se mișcă sus-jos. Tu realizezi? Se mișcă numai pe o linie. Dar cu ce o miști? Cu mouse-ul. Trage măcar? Eu nu văd că nu trage cu nimic, frate. Eu, dar nu are nimic în compartimentul ăla, văd acolo sau... Păi și eu ce să fac? Păi frate, ce-s jocurile astea? Acest joc e summarized by ce să fac? Sunt mai confuz decât la facultate. Atenție, din facultate mai înțeleg ceva. Nu mai înțeleg măcar că n-am ce căuta acolo. Deci eu pur și simplu nici atât nu înțeleg cum e posibil să nu pot să joc un joc de copii de 5 ani. Iar... Băi, dar sunt un fail, frate. Sunt un fail pentru universul ăsta. Universul stai că ia din nou. Eu pornesc mai greu, dar după e... Opa, dar cu ce ocazie? Stai un pic, ce ai făcut? Deci eu nici nu înțeleg ce fac butoanele astea. A, deci trebuie să sar doar peste căcătorile astea, asta e clar. De ce mi-a dat controlarele A și S dacă doar A-ul face ceva? Ultimul, ca de obicei. Un rezultat foarte bun, dar nu pentru mine. Imediat vom vedea cine va trimite cât... Ia, ăsta ce dracu e de angă, poate, poate din toate aceste 1000 de jocuri găsesc și unul. Unul măcar, unul. Un rezultat foarte bun. Te felicit. Am aruncat cu o minge. Bine. Hai că asta mai încerc o dată. Sus de tot cu boltă, da. Am fost mai prost, nu-i așa? Da. Păi dacă l-ai în sus de tot, trebuie să scurtează distanța. Păi și... De unde să știu eu ăla că trebuie să-l dau? Ia. Promițător. Ok, n-am înțeles. Nici ați zis eu. Antrenamentul pregătește campion. Mă distrez maxim. Ei bine, în sfârșit, mă lupt cu timp. Iar... Hai mă, mergi mă, bă, frate, mergi, e fix aceleași controle ca la cu porcul. Măcar n-am oponenți, de unul singur, poate pot și eu să fac cel. Și hop! Și hop! Și hop! Și hop! Matei recele pulii. O, stai că e cu challenge. Wow, wow, ai grijă. Hai, hai. De ce te-ai încetinit? Poți să nu încetinești? Hai, hai. Robust. Păi, nu vezi ce pasă ai simțit de ea? Vede tu cât de sus urcă. Hai Matei, hai Matei, hai Matei. Așa este. Sper să cadă și să moară. Să nu-l țină plasa aia. Atenție. Atenție. Păi, nu pot să-l balansez. Seems like once again jocul ăsta e foarte prost. Atenție. Atenție. Ce atenție, cu precauție cretes. Cum îl balansez? Nu merg tastele, nu merg, nu merge nimic în jocul ăsta. Cel mai prost joc pe care l-am jucat în viața mea. E din mouse, nu înțeleg nimic.
Atenție! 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 Ne, ne, ne. Măcar nu pot muri. De câte ori am... Ai pierdut inima, Matei. E, Matei, un inapt, nu e vina mea. Hai mă, dă-te jos, poți să te dai jos, sunt perne aici. Păi treci o dată de băț. Ok. De ce? De ce v-ați încăpățânat să obțineți rezultate bune? Rezultat bun. Nu știu, de ce e răuț că am obținut rezultat bun? Să începem antrenamentul. Vreau să cadă Matrix să moară. Vreau să cadă Matrix să moară. Asta e în doi playeri. Unu, doi, alege concurentul pe care îl vei antrena. Fix același lucru. Vă invit la festivalul focurilor de artificii. Să vedem cine va dobori toate recordurile. Antec versus pirat. ASDF. Atenție, dacă mi-a dat cuvântul atenție. Bun, și eu trebuie să fac ce anume? A, e Guitar Hero. Nu pot să respawnez pur și simplu pe toate la numerare și... Mă bate pirata, mă pișe. Mă pișe pe mine pirata. Bă, dar jocul n-are absolut niciun control, bă, deci jalnic. Clown, Felec, Felec, Hanka, Oscar, Clu-Clu, Pirat, Spig. Mamă, stai că vreau pe Spig. Altceva mai rău. Antrenament, olimpiadă. Ah, aici, acolo doar mă antrenam. O, ce să sunt deja de olimpiadă? Deja mă trebuiești la olimpiadă, că nu poți să dai controlele. Eu nu înțeleg nimic din jocul ăsta și mă bag la olimpiadă. Ce mă fac în această situație? Casual. Sunt un vai morții mei. Salut! Aici alegi jucătorii care vor participa la olimpiadă. Nu vreau să fiu Spig, am spus. Așa. Alege concurenții care vor participa la olimpiadă. Ok, pe care îl jucăm. Care a fost cel mai ușor? La porcu, că până la urmă te-ai prins care-i faza. Cred că ăsta a fost cel mai ușor. Hai bro, hai bro, hai bro, hai bro, hai bro, hai bro, bă, frate, nu e imposibil jocul ăsta. Dă-i, nu mă mai interesează. Hai la olimpiadă. Hai, hai, hai și hop. Hai că Spig e mai forță decât cretinul ăla de Antec. Anteca. Akatsuki. Aga buff-uri. Vede ce buff mi-a dat Spig. De la ochelarii aia de 2001. Let's go, let's go, let's go. Am început bine. My god. Hai că, oh. Ai făcut o gaură în hard. Hard. Hai, acum că joc toate jocurile de la Repress, realizez că Rexia de fapt era hit-ul lor. Rexia a fost hit. Restul de umplutură. Asta este absolut jalnici. Ala e agentul Mr. Anderson. Mr. Anderson. Ah, deci din mouse și din click stânga și din click dreapta. Nu mai vreau atenție, nu mai pot cu atenția. Mă, adică din click dreapta și click stânga. Of, nu mai pot, ajutor, ajutor, ajutor. Sufăr. Oh, oh, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ce corna într-o parte, un caie sufletul. Păi să-și dau jos, care e centru de greutate prea sus și instabil. Mai repede, mai repede. Atenție. Hai că a mers mai bine, antrenamentul meu nu a fost degeaba.
Hai pe partea altă, dar de ce? Cum? Trebuie să dau de mouse-ul ăsta, că n-am spațiu în stânga. Se termină ecranul. Ies din virtual machine. Atenție! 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 Locul 1. Da. Asta face bune să faci dori. În niciun caz nu fac asta. Unde ești pighe? Locul 2. Păi e un loc acceptabil pentru... De ce mă pune să-l fac de dori? Și dacă nu vreau? Ce păzeau aia doi? În ce castel ne-au lăsat băieții? Gen, Matei e prințul sau cum? Și organizează Squid Game-uri de-astea. Ar trebui să scoată plasa. Încă pică el în gol. De-asta e că el e reprezentantul tuturor. E avatarul tuturor, Matei. Cred că cu cât îl lași mai mult pe aceeași bandă, cu adă prinde mai multă viteză. Dacă nu ține de fel de mine pe ce bandă pică perne. Ce s-ar întâmpla dacă pică o perne pe el și ar cădea? Ca Brandon Stark. Nu cred că cade, te oprește. Nu, dar gen, dacă e să judeci puțin jocul ăsta... Ați să luăm din punct de vedere realist? Da, să iei din punct de vedere realist. Moare prințul cu șurub pe capul, ce pe Game of Thrones? Cu el paralizat la scaun? Și ajunge rege. Atenție, Matei! Să petrec 9 sezoane de Matei care vedem viitor. Matei e de 3 Draven. Hai, Matei, hai, Matei. Poți, Matei, atenție. Vezi că asta a fost mare rană. Nu, a fost o rană mai prost. Că mi se pare că a fost mai bun. Vezi? Că asta a fost un... Cred că a fost un secund mai bun. I do not understand. Și pe acolo acolo, într-adevăr. Să mai bun cu 10 secunde, 9 secunde. 0.07 secunde. Asta e 1.40, e al doilea. Sau? Habar n-am. Trecem peste șpighea locul 1 ca de obicei. Hai că știu să fac cu porcul. Casă. Nu stai că șpighea jos și apelea că e sus. E mutant la Falec. Păi mă bate trătura aia. Viteză. Mă bate tiritura asta ordinară, femeia, trece înapoi la bucătărie. Bă, ce pust, ce-a fost pustul ăla? Tu vezi ce pusturi își dau ăștia? Bagă porcul în os. Bagă un morcov în cur la porc. Eu nu cunosc altfel de secrete. Așa, căzău. Nu, nu sunt de acord. Nu vă permit să câștigați acest joc. Nu piși în tine. Tot e number one speed. Și pe locul 1, pe veci. Oh, nu, ce-am făcut? Ah, e bine. Ăsta o să dau fail groaznic. What the fuck, ce e asta? Aici e turnamentul... Ah, acum ți arată apă și pe fiecare ca să ți arate cine a câștigat. Bă, frate, dar eu nu știu să fac asta. Ok, începe tryhard-ul. A trecut! A trecut în... Da, nu trebuie să... Mai avea puțin. Se miște și el puțin mai la stânga. L-am plătit să mă slăie competiția. Hai șpic, hai șpic, șpic. Trage de fiare, e puternic, acum a fost mult mai ușor. Antic era hard mod. Pandula. Cu glu-glu. Niciun glu-glu. Că mă bate glu-glu. Nu se poate mai repede de atât. Nu conștientizați că nu se poate mai repede de atât? Maaa!
Gata. Este cel mai tryhard joc dintre toate. E pișă pe toți, Spig. Hai, Spig. Dar de ce din nou asta e altul? A, păi nu, că astea sunt pe sistem de turnament. Este prea simplu. Ce arăta prost. Sper că nu trebuie să închid notificarea aia, se vede cumva? Da, la mine se vede. Să mai pun la Fortnite, că n-am pus mâna pe Fortnite în viața mea și îmi dau notificări. Da, dar poate vrei să pui mâna pe Fortnite. Niciodată, nu spun nici pe Fortnite, nici pe femeie. Și pe ghi fute pe toți, gata, a plecat Fortnite-ul. Hai frate, ce trebuie să dau click eu? Mamă, asta e a doua cea mai bună după Spig. In general. E pișă pe băieți. Pișă competiția. Tu nu vezi ce trece animaloi ca la cartola? Dar de aia nebuna... E femeie de aia tatuată, e zlătăreasă. Ce treabă are? E din șatră. Aba nu, n-ai luat-o. Eu nu luat-o din șatră, eu sunt pe dreapta, frate. Falec. Gata, din nou în finale cu Clu-Clu. My greatest nemesis. Mamă, ți înregistrează reaction time-ul? Să mor tu. La jocul ăsta cu atâta lag. Clu-Clu are o secundă de reaction time. Mai dă și pe lângă, am dat și o dată pe lângă. Nu contează, nu dai jos pe Spig. E campionul tuturor. Spig el. Bă, dar ce problemă are, mă? No, ăsta pierde rău de tort. Nu e bine deloc. Stai că trebuie să conștientizez puțin culorile. Dar o să pierd rău. Au. Spamează. Păi spamez, frate, nu... Are un cooldown foarte prost. În care puteam să dau click pe el sau ceva, să mă înțelegeam. Bă, dacă aveau efectiv literele pe ele. Așa trebuie să rețin eu, nu pot să rețin, că eu sunt handicapat. Mă bate? Nu, îl bat. Cumva. Ei, Spig e... Că e abia în semifinale. Ah, shit, mamă, păi dacă ăsta a făcut 31. Dacă ăsta a făcut 31, coaie. E fără, te bate. Măcar să pierde zdreanța aia. A pierdut? Da, a pierdut. A pierdut? The fuck? Cum a reușit să pierdă? Se mai întâmplă. Da, mai au și zile proaste, mai au și boții zile proaste. Când îi selectează RNG-ul că pierde. Dar place că te mută dintr-o parte în alta, după ce că trebuie să stai să înveți o parte, trebuie să stai să înveți și pe partea alta. Păi nu înveți pe taste oricum, îți dai seama că înveți pe culori. Spig, sunt în concentrare maximă, s-am intrat în The Zone. Sunt un fel de Kobe Bryant reîncarnat. Kobe Bryant al lumii moderne. Hai că deja ne-am detașat. Vezi că ești cu clown. Asta de fel.
cu Joker. Mai că vine un clown. Nu ia să începe la Hanabi de-astea. Și nu știu în ele de Hanabiuri. De ce facem noi acum? Împușcăm artificiile din aer? Așa ultra instinct suntem? Nu se compară clown, a pierdut din start. Că n-am vrut să-și cumpene puterile cu Spig. Băgarea mea e cum a ajuns clown până aici? Ia să repet algoritmul random. Asupra la jurații. Clown trebuia să te pișe, nu să rămână în urmă mai rău ca el alții. Ho, păi da, dar și eu am devenit mai bun. Dacă și la asta am câștigat, atunci nu mai mi-e frică de nimic. A, bă, da, de asta chiar îmi este, pentru că n-am înțeles regulile de fel la asta. Nu poate să ieși tu, bă. Semnul întrebării. Acum apare un reflector. Lumina lui se plimbă de la un butoiaș la altul. Așa. În orice moment, concurenții pot apăsa butonul corespunzător lor, alegând Space, adică un ghici butoiaș. La început, priviți bine câteva secunde, adică să-i fac poză. Și în ce butoiaș. Acum apare un reflector și începe să se plimbe de la un butoiaș la și altul. Trebuie să fie primul care apasă. Voi poate, într-un anumit moment, să oprească reflectorul apăsând pe butonul său și, în acest mod, să aleagă butoiașul. O să facă poză și o să trișez, cum fac orice, la orice în viață. Asupra butoiașului vor apărea 3 propuneri de conținut. Primul care va răspunde corect... Ce-i mă background noise-ul ăsta? Ce-s manele astea? ...este penalizat și nu mai participă la runda de ghicire. Dacă greșesc ambii jucători, punctul nu va fi acordat. Dacă greșesc toți participanții deja la joc, punctul nu va fi acordat. Câștigătorul întrecerii va fi cel care va obține cele mai multe puncte. Eu sunt la Olimpiadă, dar eu întreb regulile. ...un sistem de cupă, etape eliminatorii, semifinale și marea finală. Începi jocul apăsând tasta Enter sau cu mouse-ul. Enter. Enter, băieți. S-a făcut o poză, a plecat. Ok, în ăla este... Bă, ia asta pe toți. Ia prea repede. Îi selectează și tu unul. Bă, nu, tu nu vezi că le-a instant? Gen, în frame-ul care a apărut l-a luat. Am apăsat. A, eu n-am voie să mai... Eu n-am voie să apăs, frate. Firul da, lui? E că n-ai treabă. A, gen, ne ghicește el. Nu e pe cine apasă primul? Ba da, uite că acum sunt eu bănesc. Nu, eu nu pot să apăs. Hai, frate. Sper joc de mine. Cât mai stăm aici? S-a blocat ca prima dată. Și prima dată a fost fix același lucru, s-a blocat. S-a precis manelele. Îmi plac mult, mult, mult manelele. Păi și eu ce fac dacă s-a blocat? Zici mie ce fac acum? Iau chinele astea și le înfig în pula. Vrei să întrerup distracția? Nu e distracție, e spot, un chin. Da, deci s-a pierdut complet tot. Nu mai jucați ceva cu aia. A fost o bătaie de joc ordinară. A fost cel mai prost joc pe care l-am pus pe YouTube vreodată. Zi-mi tu unul mai prost decât ăsta. Și Harapal se pișă pe el. Bă, nu vorbi de rău. Dumnezeu nou care te-a crescut. Care mi-a dat naștere. Deci, absolut orice am pus eu pe YouTube se pișe pe jocul ăsta. Mi-e și rușine să pun așa ceva pe YouTube, dar bineînțeles că o să pun. Dați like. Tarantulă, pe la coaie, pe la pulă, tarantulă.